Astăzi vă arăt un guler croșetat de culoarea lavandei, cu deschizătură în față și cu năsturel, dar el merge purtat la fel de bine și invers, cu deschizătura în spate, spre exemplu așa, imediat, sau puțin mai pe spate, așa. Și acum am să vă arăt cum vine și peste un tricou de culoare albă sau de culoare gri. Dacă aveți tricouri simple, uitați cât de bine merg accesorizate cu acest guleraș. Îi dă o pată de culoare. Acum o să vă arăt și pe altă culoare. Uitați și pe gri, ce frumos arată. Este un model foarte deosebit. Acum o să vă arăt și peste un plover de culoare verde cum vine. Și așa arată și peste culoarea verde. Mă rog, asta ține de gusturile fiecăruia, le puteți combina cu orice culoare doriți. Cred că se potrivește cu orice acest move frumos. Ne vedem data viitoare cu alt model de guleraș și alte culori. Gulerașul este disponibil deja pe www.eliros.com. Vă aștept!